Hai burtă, dorești să scapi de burtă și de 15 kg? Rămâi, urmărește video ăsta. Dacă nu vrei și tu să folosești pastile, injecții, vă fac videouri aici. De foarte multe ori îmi aruncați cu hate, mulți dintre voi, da? Pentru că vă vin aici și vă zic adevărul, da? Azi vreau să vă zic ceva foarte interesant. Doar rămâi, urmărește video ăsta complet ca să înțelegi despre ce este vorba. Dacă nu mă cunoști și mă vezi pentru prima oară, numele meu este Ionuț Rus, nutriționist și antrenor la nivel mondial. Și acum hai să vă zic eu, oameni dragi, eu locuiesc în Spania, da? Din 2010. Și mulți din voi, când vorbesc aici, încercați să mă corectați pe mine, să-mi ziceți, aia nu zici bine, aia nu faci bine. Oamenilor dragi, eu zic de la început, eu sunt nutriționist, eu nu sunt profesor de limba română. Profesorul de limba română îl găsiți la școală și în alte părți, nu aici, pe canalul meu, da? Care sunteți aici, pe canalul meu și doriți să scăpați de burtă, să aveți grijă de sănătatea voastră, vă felicit, sunteți pe canalul corect, da? Și acum hai să vă zic eu mesajul cu care eu vin la voi. Azi mi-a scris o persoană, nu vreau să dau nume, că s-a dus la medic și a zis că are trigliceridele 200 și un pic și că e pericol și să-și cumpere, să-și pună injecții, da? Adică mai pe scurt, i-a dat rahaturile alea de injecții de slăbit, că nici nu vreau să le zic pe nume, pentru că mi-e scârbă de așa ceva, da? Eu vă zic aici și vă repet, ca să aveți grijă de sănătatea voastră, să nu puneți preț pe medicamente și așa mai departe. Și mulți din voi îmi săriți aici în cap, nu, că ești tu medic, că ești tu nu știu ce. Nu sunt medic. Medic este egal cu medicament, ca să înțelegeți. Eu sunt nutriționist. Tu dacă vii la mine, eu o să zic să pui preț pe alimentație, dacă dorești să fii sănătos, da? Eu nu o să zic în niciun moment, ia medicamentele astea, nu? Nu, în niciun moment. Eu n-am zis în niciun moment și nici nu o să zic că medicamentele sunt bune. Au și ele sensul lor, dar nu așa, ca tu să slăbești, să pierzi 5 kg de rahat în 6 luni de zile, să mergi să mai dai și 240 de euro pe rahaturile alea de injecții. Oamenilor dragi, eu vă zic aici că eu nu mă ascund de nimeni, eu vă iau 75 de euro ca să vă pregătesc un plan alimentar și vă fac factură, vă fac tot. Adică voi câștigați bani și câștigați sănătate dacă intrați la colaborare cu mine. Aia este ideea și de aia v-am făcut acest preț. Credeți că eu sunt prost, eu nu știu ce prețuri vă cer alți nutriționiști? Nu e vorba despre aia. Problema este că interesul meu e ca orice om, tu dacă ești acolo să nu mai ai nicio scuză, să pui preț pe tine și 75 de euro nu există persoană pe pământul ăsta care să n-aibă 75 de euro. Care n-are 75 de euro e pentru că este un puturos, da? Așa să vorbim. Este un puturos care stă și așteaptă doar milă de la stat, ajutoare și așa mai departe. Dar o persoană normală, cât de cât cu capul pe umeri, scoate 75 de euro de sub pietri ca să poată să pună preț pe sănătatea lui, să poată mâine să meargă la muncă să câștige 100 de euro, 200 de euro și așa mai departe. Dacă tu nu pui preț pe tine, pe sănătatea ta, cum pretinzi tu să câștigi bani? Cum pretinzi? Nu se poate. Dar ideea generală este, oamenilor dragi, care doriți să scăpați de kilograme, nu folosiți medicamente. Vă explic de ce. Voi mergeți la medic și el vă recomandă normal pentru că el are beneficiu de acolo, da? Te trimite, ia uite, te du-te și ia-ți aceste medicamente de la farmacie, că ei îs acolo, voi trebuie să înțelegeți că este acolo o industrie, da? Medicul este angajatul ăsta care are medicamentele. Și ce face? El trebuie să te trimită de aici ca să-i cumperi medicamentele la ei. Ăla e adevărul, oameni dragi. Care doriți să mă criticați, criticați-mă. Voi cred că nu știți cum funcționează o afacere. Dacă nu ai vânzări, nu ai afacere.
Așa că, dacă ei nu-ți recomandă ție să iei injecții, să iei nu știu ce rahaturi și mama dracului ca să slăbești în kilograme, caput, s-a terminat afacerea lor. Așa că eu vă zic și vă repet, medicamentul să-ți fie alimentul, da? Și alimentul să-ți fie medicament. Ăla e singurul lucru ce vi-l zic eu aici, la voi, care doriți să vă ajut să scăpați de 15 kg cu mâncare sănătoasă, fără chimicale, fără măgării, fără porcării, în următoarele 3 luni de zile, da? În 3 luni de zile minim o să scap de 15 kg cu mâncare sănătoasă. Eu te ajut cu cea mai mare plăcere, o să fie nevoie să faci o investiție de 75 de euro lunar și eu o să-ți pregătesc un plan alimentar structurat și adaptat pentru tine. De o să fie exact ca și costumul. Dacă te-ai pus mire și când te-ai căsătorit, ți-ai făcut costumul la comandă, exact aia o să fac eu cu planul alimentar pentru tine. Ca bărbat, pentru femei o să-ți fac cum ți-ai pregătit rochia tu de mireasă, da? Când te-ai căsătorit. O să-l fac perfect pentru tine, să se adapteze la tine, la situația ta, ca să ai rezultate, bineînțeles. Ăla e interesul meu, este ca voi să aveți rezultate, oameni dragi. Când voi aveți rezultate, vreau să știți așa, că eu simt că cresc și simt că am un sens pe acest pământ, da? Așa că nu vă mai gândiți că nu o să aveți rezultate, pentru că rezultatele, toate persoanele care veniți cu mine la colaborare le aveți în primele 2 săptămâni, da? Azi chiar aveam revizie cu băieții, o doamnă minunată, ca să-i zic așa, o doamnă domnișoară pe nume Raluca, minus 7 kg în 30 de zile, da? Pe urmă, un domn din Germania, Cosmin, minus 7 kg în 14 zile, oameni dragi. Dar nu e că a scăzut doar în kilograme, a câștigat și masă musculară în același timp, adică pierde grăsime și câștigă masă musculară cu puțină activitate ce o face acasă, o puteți să o faceți oricare, nu este scuză. Așa că, dacă dorești să te ajut, să scapi de burtă, să scapi de kilograme, să te vezi mai bine, să fii mai sănătos, să ai mai multă energie, cu mâncare sănătoasă, ușor de făcut, fără să fie nevoie să faci o investiție, să te duci să iei credite la bancă ca să pui preț pe tine și pe sănătatea ta, aici sus în profil găsești numărul meu de WhatsApp și te aștept acolo cu un mesaj cu burtă. Multă sănătate!